Hi, and welcome to Church Online. Let's get ready to praise God together. Here we go. Praise the Lord. Sing, who breaks the power? Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings, who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is a failing love, that you would take my place, that you would bear my cross, you would lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, thank you, Lord. Who brings our chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice, shines like the sun, all of its brilliance. The King of glory, the King above all kings. Oh, here we go. This is amazing grace. This is amazing love, that you would take my place, that you would bear my cross, you would lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, we sing of your love, we sing of your goodness, we sing worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered. We'll sing worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Oh yeah. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. This is amazing love, that you would take my place, that you would bear my cross, you would lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, we're so grateful. Oh, we sing for what you've done. Thank you, Jesus. Oh, praise your name. Hallelujah. You're worthy, Jesus. You're worthy to be praised. You're worthy. Hallelujah. Salvation's tide is rising. Yes, we believe it. There's no limit to God's power, no limit to His capabilities. So we say, there's no limit.
is no limit to your power. There is no stopping what you plan. You give us faith to move the mountains and hope to dream again. We see the fires. We see the fires of revival. The darkness giving way to light. The glory of your grace advancing. Let it burn up the night. Let it burn up the night. Let's sing. Let the walls come down in Jesus' name. Let the lost be found in Jesus' name. Let the church arise to shine your light to the world. Shine your light. Your house forever undivided. Hallelujah. All your sons and daughters one. At the cross we are united. Our hope is in the blood. Our hope is in your blood. Here we go. Let the walls come down in Jesus' name. Let the lost be found in Jesus' name. Let the church arise to shine your light to the world. Shine your light. Open eyes to see in Jesus' name. Let the city sing in Jesus' name. Let the church arise to shine your light to the world. Shine your light. Oh, shine your light. Salvation's tide. Salvation's tide is rising as all your people seek your face. Your life a river flowing to wash our sin and save away. Salvation's tide is rising as all your people seek your face. Your life a river flowing to wash our sins. Salvation's time. Salvation's tide is rising as all your people seek your face. Your life a river flowing to wash our sin and shame away. Let the walls come down in Jesus' name. Let the lost be found in Jesus' name. Let the church arise to shine your light to the world. Shine your light. Open eyes to see in Jesus' name. Let the city sing in Jesus' name. Let the church arise to shine your light to the world. Shine your light. Salvation's tide. Salvation's tide is rising as all your people seek your face. Your life a river flowing to wash our sin and shame away. Oh, wash it away in Jesus' name. Wash away. Of all names, wonderful, beautiful, and powerful. You were the word at the beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory.
Bună! Bine ai venit la Destiny Online! Mă bucur că putem fi și astăzi împreună. Astăzi vorbim despre harul astronomic al lui Dumnezeu și ne uităm la partea a treia, care este intitulată Ușa cerului e deschisă. Am învățat săptămâna trecută că există doar două feluri prin care ne putem conecta cu Dumnezeu. De la egal la egal, de la persoană fără păcat la persoană fără păcat. Legea dată de Dumnezeu prin Moise a arătat standardul la care trebuie să trăim ca să putem veni înaintea lui Dumnezeu. Când Isus a venit în lume, El nu a anulat legea dată prin Moise, chiar dimpotrivă. A ridicat standardul la care trebuia să trăim ca să putem fi acceptați în prezența lui Dumnezeu la un nivel și mai înalt. Dacă am încercat să ne apropiem de Dumnezeu de la egal la egal, n-am ajunge prea departe. Biblia spune că toți am păcătuit. Toți. Nici o persoană de pe pământ nu poate trăi la acest standard necesar. Și știți ce se întâmplă atunci când vrem să venim înaintea lui Dumnezeu de la egal la egal? De fiecare dată când greșim, ne simțim condamnați. Simțim că niciodată nu suntem destul de buni să fim primiți înaintea lui Dumnezeu. Sau al doilea fel prin care putem să ne apropiem de Dumnezeu este datorită acestui cuvânt extraordinar și anume har. După cum spune Pavel în Romani 5 cu 16, în Romani 5 cu 17, cei ce primesc în toată plinătatea harul și darul neprihănirii vor domni în viață prin acel unul singur care este Iisus Hristos. Ai vreo problemă? Ai nevoie de rezolvare? Atunci trebuie să primești plinătatea harului și darul neprihănirii. Tot în Romani, Pavel spune că motivul pentru care Dumnezeu a dat cele 10 porunci e ca să ne arate că nu putem fi neprihăniți prin propria putere, dar că avem nevoie să primim neprihănirea în dar. Niciodată nu o vom merita prin efortul depus. Neprihănirea poate fi primită numai în dar, un dar nemeritat. S-ar putea ca să te găsești într-un loc astăzi unde înțelegi că ai nevoie să accepti jertfa lui Isus. Ai nevoie să accepti că sângele lui Isus a fost vărsat pentru iertarea păcatelor tale, că prin jertfa lui poți primi în dar iertarea păcatelor. Poate că înțelegi că nu poți să te salvezi singur, dar că ai nevoie de Isus ca salvator, mântuitor. Poate că te-ai rugat și ți-ai cerut iertare pentru păcatele comise și poate că vii înaintea lui Dumnezeu înțelegând că doar prin jertfa lui Isus poți și tu face parte din familia lui Dumnezeu. Evrei, capitolul 4, cu versetul 16, care este versetul principal al mesajului de astăzi, ne încurajează și citez: să ne apropiem, dar cu deplină încredere de scaunul harului, ca să căpătăm îndurare și să găsim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoi. Până unde crezi că îți dă harul trecere? Cred că mai mulți dintre noi, de când vrem noi să recunoaștem, am fost cumva programați să credem că jertfa lui Isus ne dă trecere înaintea lui Dumnezeu să fim acceptați, să facem parte din familia lui Dumnezeu. Dar acum că facem parte din familia lui Dumnezeu, ca să fim folosiți de Dumnezeu într-un mod special, trebuie să devenim creștini speciali. Versetul citit spune că să ne apropiem cu deplină încredere
de scaunul harului. Nu te poți apropia mai tare de Dumnezeu decât de scaunul harului, care reprezintă prezența lui Dumnezeu. Acolo căpătăm îndurare și găsim har pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Dumnezeu vrea să lucreze cu fiecare și prin fiecare într-un mod special, extraordinar, supranatural, abundent. Acest fel de lucrare este disponibilă pentru toată lumea. E disponibilă pentru orice persoană care se apropie de Dumnezeu pe baza harului și nu pe baza legii. Aceasta înseamnă că Dumnezeu vrea să te folosească pe tine și să lucreze prin tine într-un mod special, extraordinar, supranatural. Ceea ce Dumnezeu a făcut prin oamenii mari ai credinței de care am vorbit în seria Echipa de vis a lui Dumnezeu, El vrea să facă prin tine. Ca să înțelegem mai bine semnificația scaunului harului, haideți să ne reamintim unde se află acest scaun al harului. Dumnezeu i-a cerut lui Moise, pe când era în deșert cu poporul Israel, în drum spre Canaan, țara promisă, să construiască un cort numit Cortul Întâlnirii. Acesta întotdeauna se afla chiar în mijlocul taberei poporului Israel, unde se aflau ei. Moise a construit cortul exact așa cum Dumnezeu i-a cerut, până în cel mai mic detaliu. Cortul era alcătuit din 3 încăperi foarte importante. Curtea cortului, unde se afla altarul arderilor de tot și ligheanul spălării, în care se curățau preoții înainte de a intra în cort, și cortul însuși, care era alcătuit din 2 camere, locul sfânt și locul preasfânt sau Sfânta Sfintelor. În prima cameră se afla masa punerii pâinii înaintea Domnului, sfeșnicul purtător de lumină și altarul tămâierii. Sfânta Sfintelor adăpostea chivotul întâlnirii, acoperit de capacul ispășirii. Acest capac îi se face referire în Evrei 4:16 ca scaunul harului. Scaunul harului era umbrit de aripile a 2 heruvimi. În lada chivotului se aflau tablele de piatră cu cele 10 porunci scrise pe Sinai, un vas cu mana dăruită de Dumnezeu evreilor în pustie și toiagul lui Aron. În Sfânta Sfintelor nu putea intra decât marele preot și acesta numai o singură zi pe an, când intra ca să așeze pe scaunul harului sângele ispășirilor pentru păcatele lui și pentru păcatele poporului. Cele 2 camere interioare erau separate printr-o perdea. Teologii spun că această perdea avea undeva la aproape 18 metri înălțime și era groasă de mai bine de 10 centimetri. Dimensiunea și grosimea perdelei fac ca evenimentele care au loc în momentul morții Domnului Isus să fie și mai pline de importanță. Știm că Isus a strigat cu un glas tare și și-a dat Duhul și îndată perdeaua dinăuntru templului s-a rupt în 2, de sus până jos. Așadar, ce facem cu acest lucru? Ce semnificație are pentru noi astăzi această perdea ruptă? Mai presus de toate, ruperea perdelei în momentul morții lui Isus a simbolizat în mod vizibil faptul că jertfa sa, vărsarea propriului său sânge, a fost o ispășire suficientă pentru păcat. A simbolizat faptul că acum intrarea în Sfânta Sfintelor, unde se află prezența lui Dumnezeu, este deschisă pentru toți oamenii din toate timpurile, deopotrivă evrei
și neamuri. Până unde îți dă harul trecere? Până în mijlocul prezenței lui Dumnezeu. Nu există un loc mai aproape de Dumnezeu decât mijlocul prezenței Lui. Când vrei să vii înaintea lui Dumnezeu pe baza legii, întotdeauna vei găsi ceva în viața ta care te face să te simți condamnat, ca să nu poți trăi viața la standardul lui Dumnezeu. Dar când vii înaintea lui Dumnezeu, pe baza harului, nu numai că ești iertat, salvat, mântuit, dar devii preferat al lui Dumnezeu. Scaunul harului este numit scaunul harului, nu scaunul judecății. Acesta este cel de-al doilea lucru care aș vrea să ți-l spun. Că acest scaun era un scaun al harului, nu un scaun al judecății. Biblia spune, apropiați-vă cu încredere de scaunul harului, nu de scaunul judecății. La ce ne putem aștepta atunci când ne apropiem de scaunul harului? La nimic. Nimic din ceea ce am merita să primim. Să ne apropiem, dar cu deplină încredere de scaunul harului, ca să căpătăm îndurare și să găsim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Cuvântul îndurare înseamnă comportare plină de milă, plină de bunătate, plină de bunăvoință. Îndurarea e o reținere a ceea ce am merita, judecata lui Dumnezeu, mânia lui Dumnezeu pentru greșelile noastre. Dar în momentul când venim înaintea lui Dumnezeu pe baza harului și nu a efortului nostru propriu, Dumnezeu reține ceea ce merităm, judecata Lui. Și în schimb îți dă ceea ce nu meriți, harul Lui. Dumnezeu e un Dumnezeu plin de îndurare, plin de milă la adresa ta, chiar și atunci când e vina ta. El reține judecata Lui, nu-ți dă ceea ce meriți. De aceea suntem încurajați să ne apropiem de El cu deplină încredere, ca să căpătăm îndurare și să găsim har. Biblia spune că atunci când greșim și venim înaintea lui Dumnezeu pe baza harului, primim tot ceea ce nu merităm. Mai întâi primim îndurare, o comportare plină de milă, plină de bunătate, plină de bunăvoință, după care primim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoi. Cuvântul har vine din cuvântul grecesc charis, de unde avem cuvântul carismatic, care înseamnă darul harului. Dar mai exact, cuvântul charis se traduce putere, favoare, ajutor, surplus, resurse. De aceea suntem încurajați să ne apropiem de scaunul harului, ca să primim putere, favoare, ajutor, surplus, resurse în vreme de nevoi. Nu-i de mirare că Pavel a spus în Romani 5:17 că cei ce primesc în toată plinătatea harul și darul neprihănirii vor domni în viață. La vreme de nevoie, pur și simplu înseamnă atunci când ai vreo nevoie în viața ta, harul lui Dumnezeu e disponibil atunci când ai nevoie de El. Sângele lui Iisus deschide ușa cerului. Ultimul lucru care vreau să ți-l spun e că, deși vorbim în acest context al harului de faptul că nu trebuie să faci nimic ca să beneficiezi de harul și îndurarea lui Dumnezeu, de fapt este un singur lucru care trebuie să-l faci. Ioan 6:29 ne spune care este singurul lucru care trebuie să-l facem să beneficiem de harul și îndurarea lui Dumnezeu. Și anume, citez, Iisus le-a răspuns, lucrarea pe care o cere Dumnezeu este aceasta, să credeți în acela pe care l-a trimis El. Singurul lucru care trebuie să-l faci,
să rămâi în har e să crezi în Isus. Sângele Lui deschide ușa cerului. Cu alte cuvinte, renunță să te apropii de Dumnezeu prin efortul propriu, care te duce la condamnare. Renunță să încerci să câștigi aprobarea lui Dumnezeu. Dar, în schimb, apropie-te cu deplină încredere de scaunul harului, fără frică, fără să ascunzi nimic de Dumnezeu, fiind sincer înaintea lui Dumnezeu, și vei găsi îndurare și har în vreme de nevoie. Astăzi poți să te apropii de Dumnezeu plin de încredere că El te va primi plin de milă, plin de bunătate, plin de bunăvoință. Poți să te apropii de Dumnezeu plin de încredere că El își va revărsa harul Său peste tine, puterea Sa, favoarea Sa, ajutorul Său, surplusul Său, resursele Sale peste tine. Poți să te apropii de El fără frică. Astăzi ai acces direct în mijlocul prezenței lui Dumnezeu. Sângele lui Isus a împlinit fiecare cerință a legii, a întâlnit standardul lui Dumnezeu. Jertfa Lui a fost primită de Dumnezeu odată pentru totdeauna, pentru întreaga omenire. Tot ceea ce trebuie să faci astăzi e să crezi în El și să vii înaintea scaunului de har al lui Dumnezeu, plin de încredere că El te iubește, că vrea să-și reverse dragostea Lui peste tine în abundență. Dacă vrei să primești acest har al lui Dumnezeu, roagă-te cu mine și invită-L pe Iisus în viața ta ca Domn și Mântuitor. Haideți să ne rugăm împreună. Haideți să-L invităm pe Domnul Iisus în viața noastră ca Domn și Mântuitor. Doamne Dumnezeule, îți mulțumesc pentru harul Tău nemeritat. Îți mulțumesc că atunci când vin înaintea Ta, pot să vin plin de încredere. Pot să vin plin de încredere știind că o să găsesc îndurare și o să găsesc har. Îți mulțumesc că jertfa Domnului Iisus a fost de ajuns. Îți mulțumesc că prin jertfa Lui primesc astăzi iertarea păcatelor. Îți mulțumesc că astăzi tot ceea ce trebuie să fac este să am încredere în Iisus, în jertfa Lui, în ceea ce El a câștigat la cruce pentru mine. Îți mulțumesc că prin Iisus pot face parte din familia Ta. Îți mulțumesc că prin Iisus, prin harul Său, pot avea acces chiar în prezența Ta, în mijlocul prezenței Tale. Îți mulțumesc că prin Iisus pot fi folosit de Tine într-un mod special, extraordinar. Astăzi îl invit pe Iisus în viața mea, în inima mea, ca Domn și Mântuitor. Și de astăzi vreau să fiu călăuzit de Domnul Iisus. Îți mulțumesc pentru acest har nemeritat. Îți mulțumesc pentru acest dar al neprihănirii. Îți mulțumesc pentru toate binecuvântările care așteaptă să aibă parte, să fie revărsate în viața mea. Îți mulțumesc pentru toate aceste binecuvântări de care o să am parte. Îți mulțumesc că pot să-mi pun încrederea în Tine pe deplin. În numele Domnului Iisus m-am rugat. Dacă te-ai rugat împreună cu mine, te asigur că aceasta e cea mai bună alegere făcută vreodată. Dumnezeu a auzit, a ascultat rugăciunea ta și Domnul Iisus a intrat în viața ta, în inima ta. Te încurajez în momentele în care simți vocea condamnării că vine în mintea ta și îți spune cum ai putut să faci asta, cum ai putut să faci aia, cum ai vii tu acum înaintea lui Dumnezeu. Te încurajez, alege să trăiești în har. Alege să vii înaintea tronului lui Dumnezeu de har
plin de încredere că Dumnezeu te primește plin de îndurare. Îți mulțumesc că ai fost împreună cu noi astăzi. Îți doresc o zi binecuvântată, o săptămână plină de har. Mă rog ca să experimentezi astăzi dragostea și bunătatea lui Dumnezeu, harul lui Dumnezeu în momentul în care ai tu nevoie. Dumnezeu să te binecuvinteze. Ne vedem data viitoare.